Ben? Ce faci, Ben? Nu. Ești prost. Yes? Bravo că ești prost. Nu. Hai mă, ești prost, Ben. Nu. Spune adevărul. Că doar nu-i frumos să mici. Nu-i frumos să mici. Nu-i frumos, ce ești prost? Nu. Prost. Ba da. Ben? Bună, Ben. Deci să știți că el face, când zice da, zice yes, îmi face ha ha ha. Și dacă zice zice nu, dacă zice no, înseamnă nu. Deci să știți. Ben? Faci.